Bună seara, dragii mei, și bine v-am găsit la o nouă citire săptămânală aici pe Alexandra Tarot. Dacă deja mă urmăriți, bine ați revenit, iar dacă sunteți aici pentru prima dată, numele meu este Alexandra. Pe acest canal, în fiecare săptămână, ne uităm exact la situația cu care tu te confrunți în acest moment, atât la exterior cât și în interiorul tău, iar dorința mea este aceea de a-ți fi o sursă de sprijin, de suport și de a îți oferi claritate și, dacă este posibil, un sfat pentru a te susține în procesul tău de atât de vindecare, dar și de împlinirea dorințelor tale. Dragilor, ne apropiem cu pași repezi de finalul acestui an. Este o perioadă de reflecție și de contemplare pentru mulți dintre noi, în care putem avea anumite conștientizări. Pentru alții este poate chiar o perioadă de trezire la un nivel mai profund, la un nivel de suflet, da? Pentru că, desigur, acesta este un canal în care vorbim despre suflet. Poate că unii dintre voi simțiți acea nevoie să vă reconectați cu voi înșivă, să descoperiți cine sunteți cu adevărat. Iar pentru etalarea de astăzi mi-am propus, acum pentru că suntem pe finalul anului, să ne uităm la ce conștientizări ar fi important pentru voi să aveți în această perioadă, ce urmează să se mai întâmple până la finalul anului. Aș vrea de asemenea să ne uităm la care este cel mai important lucru pe care voi îl aveți de înțeles sau de învățat din tot ceea ce ați trăit pe parcursul acestui an, și dacă calea pe care vă aflați în acest moment este una prielnică, conform planului divin pentru viața voastră, sau aveți nevoie să faceți o schimbare. Etalarea de astăzi va fi realizată cu Traditional Manga Tarot. Este de asemenea un pachet preferat de mine și în special acest pachet de cărți pe care l-am acum în mână. Întotdeauna când am lucrat cu acest pachet am simțit o energie foarte pozitivă din partea cărților. Așadar, dragii mei, respirați adânc, relaxați-vă, goliți-vă mintea pentru a facilita conexiunea dintre noi și pentru ca eu să mă pot conecta cu ușurință la energia voastră. Haideți să vedem în primul rând care este energia voastră în acest moment. Ok, au căzut chiar 3 cărți, numai bine. Voi muta puțin lumânărica aceasta ca să nu ne încurce, da? Haideți să o punem aici. Așa. Bun, dragii mei. Energia voastră în acest moment. A venit Asul de Pentacule, Nouăle de Cupe și Regina de Spade. Văd aici că voi sunteți pe cale de a o lua de la capăt. Vreți să începeți, aveți o idee de un nou început pe care doriți să îl manifestați, să îl aduceți în realitatea voastră practică în acest moment, dar văd aici că aveți de gând în acest nou început să faceți lucrurile complet altfel. Dacă până acum v-ați gândit foarte mult la ceilalți, la ceea ce au alții nevoie de la voi, văd că v-ați propus în acest nou început, poate că este rezoluția voastră pentru anul care vine, v-ați propus să vă focusați mult mai mult pe voi în această perioadă, aici cu Nouăle de Cupe, pe dorințele voastre, pe ceea ce vă împlinește pe voi la nivel interior, și chiar să puneți granițe, bariere față de acele persoane din viața voastră față de care este cazul. Văd aici că nu vreți să ați trecut prin niște situații dureroase, ați lăsat foarte mult de la voi pentru ceilalți, da? Mereu v-ați gândit la ce au alții nevoie și
poate că ați avut de suferit sau v-ați lăsat pe voi deoparte în acele situații și nu vă mai regăsiți. Și acum vă doriți să faceți lucrurile diferit de până acum. Nu vreți să mai lăsați emoțiile să vă influențeze viața. Vreți să priviți lucrurile detașat, dintr-un punct de vedere mult mai rațional, nu prin prisma sentimentelor, ci vreți să spuneți tuturor ceea ce gândiți într-un mod sincer și corect, da? Și să nu vă mai lăsați influențați de aceste emoții, să aveți mintea clară și să mergeți spre acele dorințe pe care voi le aveți, acele lucruri care vă aduc vouă împlinire. Da? Aici vedem un început, chiar și din punct de vedere practic, și pentru că nouăle de cupe ne vorbește și despre dorințe la nivel practic pe care noi le putem avea, da? Dorințe în planul fizic. Dacă v-ați propus aici să aveți o listă de lucruri pe care vreți să le realizați, da? Să spunem că poate vă faceți rezoluții pentru 2026, mi-am propus că vreau să realizez asta și asta, da? Deci vreau să îmi cumpăr casă, vreau să îmi cumpăr mașină, deci dorințele voastre, dar pot fi dorințe de genul acesta, inclusiv la nivel practic, da? Planurile pe care le aveți aici, vreți să începeți lucrurile într-un mod proaspăt, dar faceți acest lucru aici cu Regina de Spade dintr-un punct de claritate mentală, da? Și dintr-un punct detașat. Nu luați decizii emoționale aici, ci le luați logic, așa cum vă dictează rațiunea, așa cum vă dictează mintea. Este un lucru foarte bun dacă ați fost o persoană care a făcut prea multe compromisuri și s-a lăsat pe ea deoparte foarte mult pentru a satisface dorințele celorlalți. Este un lucru extraordinar să vreți să fiți mai individualiști, da? Și să puneți granițe personale, să-i puneți pe ceilalți la locul lor, să spunem așa, acolo unde este cazul, dar aveți grijă să nu vă închideți inima cu această carte, pentru că Regina de Spade este o femeie care cândva a avut foarte multe emoții, nu doar o femeie, ci o energie, da? Puteți fi și domni în această energie feminină, în care cândva ați fost persoane foarte emoționale care s-au deschis și au dăruit foarte mult, dar din cauza multor răni și dezamăgiri ați ajuns cumva să vă închideți inima și să treceți totul doar prin prisma minții și a gândurilor și să nu vă mai atașați emoțional în acele situații din viața voastră. Bun, dragii mei, haideți să vedem ce conștientizări ar trebui să aveți voi în această perioadă sau la ce ar fi bine să reflectați. Doiul de bâte, zecele de pentacule invers și optul de spade. Ok. Dragii mei, pot să văd aici cu zecele de pentacule invers că vorbim despre o situație care pare foarte stabilă pentru voi, foarte abundentă. Ok, poate și din punct de vedere material. Aveți aici o situație de stabilitate în care voi ați investit mult din timpul, din energia, din resursele voastre și nu doar că ați investit, dar deja există acolo și destul de multe rezultate. Ați ajuns la un punct de realizare, de abundență, poate destul de impresionant în acea situație. Dar cartea mi-a venit în poziție inversă, ceea ce mi-arată că, deși aici există multe rezultate, există o recoltă bogată, da, în urma muncii, a eforturilor pe care le-ați depus în acea situație stabilă, văd aici că nu vă simțiți satisfăcuți în acea situație, simțiți că
toată fericirea și împlinirea sau abundența care există în acel context nu vă împlinește cu adevărat sau că totul este o aparență. Ok, această stabilitate este cumva într-un declin în acest moment pentru voi, această situație. Eu când mă uit la 10 de pentacule, mă gândesc la situații de familie, mă gândesc la casa noastră, ok, mă gândesc, iar când văd această carte în poziție reversată, mă pot gândi aici chiar și la situații familiale sau o situație acasă care este instabilă sau chiar poate toxică în acest moment, pentru că am aici încă 2 cărți. Am 8-ul de spade, care arată cumva că aveți foarte multe gânduri în această perioadă, sunteți blocați în gândurile voastre. Aici cu 2-ul de bâte vă faceți anumite planuri pentru că această situație de stabilitate, de abundență, este doar aparentă și simțiți că nu vă mai împlinește. Vă faceți planuri și idei despre poate un nou orizont, o nouă direcție spre care ați putea să vă îndreptați. Vedeți că această persoană este cu spatele la această structură stabilă, orice ar însemna aici pentru voi, dacă este o relație, ok, dacă este o căsnicie, dacă este o casă, o familie, orice ar însemna această situație de stabilitate și abundență care pe voi aparentă, da? Care de fapt este instabilă, care nu vă împlinește. Văd aici că această persoană este cu spatele, această persoană ar dori să își face planuri pentru a se îndrepta spre altceva, spre ceva nou. Dar aici cred că nu reușiți să luați acțiune sau să luați o decizie spre ceea ce vreți să faceți, pentru că vedem cu 8-ul de spade că sunteți prinși cumva într-o închisoare mentală. Este închisoarea propriilor voastre gânduri, da, să spunem așa, pentru că această persoană este legată în această carte, dar aceste spade de fapt sunt imaginare, da? Sunt gândurile ei, credințele sale limitative care o țin blocată în acea situație, pentru că persoana în realitate oricând se poate elibera, iar aceste săbi care sunt ca niște gratii pentru ea sunt în spatele său, nu în față. Deci ea în realitate se poate elibera de acolo, din acea situație, dar ea nu simte că poate. Ea se simte prinsă, se simte prizonieră în acea situație, cumva prin prisma felului în care ea percepe situația. Dacă și-ar schimba această perspectivă, da, și-ar face puțin ordine în gânduri și și-ar chestiona acele credințe limitative, s-ar putea elibera din această situație, da? Dragii mei, haideți să mai vedem. Cred că pentru unii dintre voi este o situație aici poate stabilă, ceva care pentru voi este o structură construită în care ați investit mult timp, energie, efort, dar care nu vă mai împlinește la acest moment. Și vă gândiți poate să vă faceți alte planuri, să vă îndreptați spre altceva, dar sunteți foarte blocați în gândurile voastre și vă simțiți prizonieri în acea situație. Da, în timp ce am mai tras o carte, a venit 3-ul de bâte întors. 3-ul de bâte întors este atunci când eu îmi doresc un progres, vreau să iau acțiune și să văd rezultate, vreau să merg mai departe, am niște planuri și aș vrea să mi le pun în aplicare, dar progresul este blocat în acest moment, simt că stagnez, simt că nu se întâmplă nimic, simt că nu reușesc să mă îndrept spre visul, spre dorința mea. Și cred că foarte mult aici acest progres este blocat chiar de această stare chiar de gândurile voastre, da? Văd mai mult aici decât un obstacol exterior, văd un obstacol interior, da? Pentru că nu reușiți să aveți claritate sau vă simțiți ca și cum sunt legat de mâini și de picioare, eu nu pot să fac nimic în această situație. Eu sunt prins aici în
acest context în care deja am investit foarte mult, am 10 monede aici, da? 10 pentacule, am pus toate aceste resurse care pot să fie nu doar din punct de vedere material, dar poate fi energia, poate fi timpul meu. Deja am 10 pentacule aici și chiar dacă situația este doar aparent satisfăcătoare și eu nu mă simt împlinită în acea situație, am impresia cu 8-ul de spade că nu pot face nimic, sunt prins în legat de mâini și de picioare, trebuie să stau, da, în acea situație și acest lucru îmi blochează mie orice progres care ar exista aici, orice planuri pe care aș vrea să mi le fac în 3-ul de bâte. Dar mesajul cărții în 8-ul de spade este că, așa cum am spus, limitele acestea sunt autoimpuse, da, sau imaginare. Persoana oricând poate avea o revelație care să o elibereze și poate să iasă din acest context. Da? Bun, dragii mei. Asta a venit ca răspuns la întrebarea despre asupra ce ar trebui să reflectați sau să conștientizați. Aș vrea să întreb acum care este cel mai important lucru sau cea mai importantă lecție pe care ar trebui să o înțelegeți în această perioadă. Bun. Dragii mei, normal n-am apucat să amestec bine, dar mi-au căzut 4 cărți din pachet în timp ce amestecam și simt totuși să le iau în considerare. Ok. Haideți să vedem. Deci avem 4 cărți. Începem aici cu 7 de pentacule. În această carte este o persoană care privește spre recolta, este un fel de agricultor, da? Dacă vedeți aici persoana. Povestea acestei persoane este că ea a muncit, a depus efort, a lucrat recolta, da? În fiecare zi a depus o muncă în acea recoltă și ea se aștepta să culeagă de acolo niște rezultate, niște roade foarte satisfăcătoare. Dar dacă priviți expresia acestei persoane, această persoană este de fapt, uitându-se la rezultate și la recolta pe care a obținut-o, persoana este profund dezamăgită și nemulțumită de recoltă, de rezultatele sale. Da? Este o persoană care ar mai investi, ar mai încerca în situația aceea pentru că deja a încercat foarte mult, deja și-a investit acolo mult timp, mult efort, multe resurse, da? A muncit din greu în acea situație, dar ar mai munci, dar rezultatele sale nu sunt ceea ce ea se așteaptă să fie. Aceste rezultate în continuu îi aduc o stare de nemulțumire, de dezamăgire, simte că muncește pentru nimic, da? Nu se simte împlinit. Aici, sigur, cu siguranță pentru mulți dintre voi este vorba despre o situație sau poate o situație care implică și ceva, un anumit nivel de stabilitate, de confort, da? Și din punct de vedere practic. Poate este o casă, poate este o relație, o căsnicie, în orice caz ceva, sau dacă este pe parte de carieră, este un proiect aici sau un job la care voi sunteți de mult timp, în care ați investit mult pentru pregătirea voastră, pentru dezvoltare, ați muncit mult acolo, da? Dar rezultatele este vorba despre o situație în care rezultatele sunt dezamăgitoare sau nu vă împlinesc. Și întrebarea a fost care este lecția pe care o primiți, da? Deci aici este vorba de niște lucruri în care noi am investit, dar ele nu ne aduc rezultatele la care noi speram. Am aici apoi în următoarele 3 cărți un mesaj foarte interesant. A venit cartea Îndrăgostiții, va trebui să o acopăr pentru că această carte conține nuditate, iar YouTube-ul are anumite restricții în această privință, după cum bine știți.
Voi acoperi cartea, dar Arcana Majoră Îndrăgostiții ne vorbește aici despre o relație. Îndrăgostiții nu reprezintă chiar orice fel de relație, este o relație, vedem aici, destul de puternică, o conexiune. Poate fi, această carte ne vorbește și despre relații care au la bază legături spirituale foarte puternice, ok, pentru că este o arcană majoră. Aici este vorba despre o relație, da, o persoană cu care aveți poate o conexiune sau față de care există sentimente, da, dar de asemenea îndrăgostiții mai înseamnă și alegeri importante în iubire, alegeri importante în majore, da. Alegerea din îndrăgostiți este o alegere ale cărei consecințe vor fi de durată. Deci voi vă gândiți aici poate să faceți un pas sau este o decizie pe care vreți să o luați în legătură cu o conexiune sau o relație, da, din viața voastră. Și vedem aici cu optul de bâte urmat de faeton. Avem aici un progres rapid spre care voi vă îndreptați cu o puternică determinare și cu foarte mult v-ați pus în gând. Deci ordinea cărților este așa: 7 de pentacule, 8 de bâte, faetonul și îndrăgostiții. Ce văd eu aici este că în urma faptului că în acea situație în care voi ați investit foarte mult, rezultatele sunt foarte nesatisfăcătoare, voi vă doriți aici aceasta este lecția, da? Acesta este lucrul pe care îl înțelegeți. Apoi, ca și consecința acestui lucru, cu 8 de bâte, văd aici comunicare, văd progres, văd a pune lucrurile în mișcare și aici cu faetonul și cu 8 de bâte, aici este foarte multă determinare, da? Aici eu m-am hotărât, gata, știu direcția spre care vreau să merg, știu ce vreau să fac, cu această determinare și ambiție și motivație, da, cu toate resursele mele în forță, mă duc spre lucrul pe care mi-l doresc, iar ultima carte este această relație. Cred că unii dintre voi vă gândiți aici să renunțați la ceva care nu vă mai, în care ați depus efort, dar care nu vă mai satisface. Nu sunteți mulțumiți de ceea ce ați obținut acolo și acest lucru, lecția pentru voi este că cumva renunțați să mai investiți, să mai depuneți efort mai departe în acea situație și aici cu multă ambiție, într-un mod rapid, mergeți cu determinare spre această alegere, spre a face, poate fi o persoană, da, sau spre această alegere importantă pe care vreți să o faceți aici, da? Pe plan sentimental, da? Văd o persoană care lasă ceva în urmă posibil pentru o relație și cu orice preț voi vă doriți să aveți câștig, să mergeți, da, înspre acea situație în acest moment. Bun, dragii mei, aș vrea să vedem următoarea întrebare pe care mi-am propus-o a fost: calea pe care voi vă aflați în acest moment este bună pentru voi sau aveți nevoie să schimbați ceva? Eremitul, 5 de bâte întors și regina de cupe. Vedem aici că posibil în acest moment ați stat într-o stare de izolare în care v-ați analizat mult gândurile voastre, v-ați analizat emoțiile și ați căutat să ajungeți la o anumită înțelegere dintr-un punct de vedere, poate că
chiar într-un mod înțelept, da? Într-un mod înțelept, voi ați ajuns aici în urma unei introspecții, a unui timp petrecut în singurătate, la o concluzie. Această concluzie are legătură cu a lăsa în urmă un conflict, o situație aici foarte conflictuală, în care există multe certuri, există agresivitate, există foarte multă competiție, există oameni care se bat pentru, nu știu, pentru resursele voastre, se bat pentru ceva ce voi aveți. Da? Dar această carte, lucrul pozitiv aici este că a venit în poziție întoarsă în urma acestei perioade de contemplare, da, și în care voi stați cu gândurile voastre. Calea potrivită pentru voi, după ce veți face această introspecție sau poate că deja ați făcut-o, este să lăsați în urmă acest conflict, această competiție, aceste persoane care se luptă pentru putere sau pentru influență în viața voastră sau pentru avantaje sau pentru resurse, pentru orice care ar fi cauza acestei competiții aici care creează conflict. Să lăsați această stare de și atmosferă și mediu conflictual în urmă, pentru că cartea este în poziție reversată. Iar aici, cu Regina de Cupe, vedem că calea potrivită pentru voi este aceea de a vă urma emoțiile în această situație, dar nu într-un mod imatur sau inconștient sau irresponsabil, ci Regina de Cupe este o energie foarte matură din punct de vedere emoțional, ok, care conștientizează, ea are o inteligență și o înțelepciune emoțională foarte avansată, da? Foarte ajunsă la o mare maturitate, da? Deci voi aici, clar aici nu este ceva trecător sau iluzoriu sau o emoție de moment, ci vorbim despre o persoană care a stat cu ea însăși și și-a dat acel timp să găsească răspunsurile de care avea nevoie în interiorul său, probabil în legătură cu anumite emoții sau stări afective pe care le are sau lucruri pe care le simte, da? Și aceasta este calea potrivită pentru voi, cu siguranță, pentru că aceasta a fost întrebarea și de asemenea vi se recomandă aici să lăsați în urmă acest mediu conflictual și acești oameni care vă țin într-o stare de ceartă, de conflict, de neînțelegere, pentru că în această carte, în Cinciul de Bâte, noi nu avem niciun fel de armonie, noi nu reușim să ajungem la un consens cu ceilalți, este un haos total, nu putem să ne găsim liniștea, da? Vedeți cât contrast este între cartea Eremitul, în care persoana stă în liniște, da? Ea reușește să-și găsească o pace, poate este într-o stare de meditație, poate da, deci contemplează, eremitul este de unul singur, este foarte înțelept și pe lângă el vedem un mare contrast cu această stare de haos, de agitație, de oameni care vă aduc numai conflicte și agresivitate chiar, da, în viața voastră. Bun, dragii mei, aș vrea acum ultimele cărți pe care le voi scoate. Aș vrea să vă puneți voi în mintea voastră o întrebare, să vă gândiți la ceva la care doriți un răspuns sau un sfat, da? Iar eu voi scoate pentru voi 3 cărți și vom încerca să vă dăm un răspuns, da? Întrebării voastre, vă puneți pauză și vă gândiți dacă doriți, iar eu voi extrage acum cărțile. Ok, dragii mei, 3-ul de cupe invers, Regina de Bâte invers și Asul de Bâte invers, wow!
Dragii mei, nu știu la ce v-ați gândit, dar aici eu văd o energie în care este vorba de o situație, da, legată de grupul vostru apropiat de persoane, poate și de o energie feminină din jurul vostru, dar destul de toxică pe care o văd aici. Avem asul de bâte întors. Vedem că voi în această situație nu mai aveți motivație, nu mai aveți entuziasm, nu mai aveți entuziasmul de a începe ceva nou. Dacă poate, în mod normal, aceste cărți, da, reprezintă momente plăcute alături de persoanele dragi, momente în care eu sărbătoresc, mă simt bine, este o sărbătoare, o stare de celebrare, da? Armonie cu oamenii din jurul meu, cu regina de bâte. Aceasta poate fi o energie feminină pe care o admirați, care se respectă, care are multă încredere în ea, care se pune pe primul loc, da? Care poate fi foarte magnetică. Oamenii sunt atrași de regina de bâte. Ea este personajul principal, da? Este starul show-ului, să spunem așa. Aici pasiune, entuziasm, dar toate cărțile, din păcate, au venit în poziție întoarsă. Dacă vă întrebați aici cumva, cred că cândva în această situație, da, poate voi ați avut un anumit entuziasm, ați avut un nou început, ați avut o atracție, da, poate față de o persoană în această energie a reginei de bâte, față de care ați simțit un sentiment de celebrare, de sărbătorire, sau poate este vorba despre o persoană pe care ați cunoscut-o într-un grup de prieteni sau într-un grup mai larg de oameni, da? Din cercul vostru de persoane făcea parte și această persoană și aici este pasiune. În primul rând, asul de bâte reprezintă pasiune, reprezintă atracție, reprezintă un început nou pasional, da? Poate că la un moment dat ați avut un astfel de nou început în viața voastră într-un context, da, în cercul vostru apropiat de persoane, dar acum toate cărțile mi-au venit în poziție reversată. Aici, dacă vă întrebați dacă ar trebui să mai începeți ceva în acea situație sau să mai dați acolo, să mai oferiți, da, asul de bâte. Asul poate fi și o nouă șansă, o iau de la zero, reîncep, da? Nu știu ce ați întrebat, puteți să-mi lăsați în comentarii dacă vreți să împărtășiți. Sunt curioasă care a fost întrebarea aici, dar aici energia este distorsionată, da? Aici răspunsul este oarecum nu. Nu știu ce ați întrebat, dar răspunsul oarecum este nu. Acest entuziasm, această motivație, nu cred că voi vă mai puteți regăsi. Nu cred că ar trebui să mai dați o nouă șansă în această situație, simt să spun aici, sau nu cred că vă mai puteți regăsi acest entuziasm pentru a manifesta acest nou început, pentru că totul este în poziție reversată. Regina de bâte în poziție inversă este o persoană destul de toxică, foarte egoistă, foarte în interior nesigură pe sine, da, invidioasă. Gelozie poate fi în această carte. Oamenii în care eu aveam încredere aici și față de care mă simțeam apropiat, acel sentiment cumva s-a risipit în această carte, da? Eu nu mai am entuziasmul și bucuria de la început. Situația nu mi-aduce împlinire. Da, nu știu ce ați întrebat, dar au venit aceste 3 cărți, toate în poziție reversată. Bun, dragii mei, și acestea fiind spuse,
Înainte de a încheia ediția Etalarea de astăzi, aș vrea să vă spun și că am făcut pentru acest canal și o pagină de TikTok pe care vă voi lăsa în comentarii și în descrierea videoclipului. Dacă vreți să mă urmăriți și acolo, pe TikTok în acest moment avem mult mai multă activitate, mult mai multă implicare și din partea comunității acolo, iar eu din acest motiv am început și să produc filmulețe scurte și materiale special pentru comunitatea de acolo, pentru că am văzut că există implicare și cerință, dar în primul rând eu mi-aș dori ca canalul principal să fie cel de YouTube, pentru că aici eu vă pot aduce materiale mult mai în detaliu și amănunțit mă pot uita la situațiile voastre cu care voi vă confruntați în viața voastră și să vă aduc mult mai mult mesajele, le pot explica mult mai bine, da, aici. Dar în momentul de față avem în continuare probleme cu algoritmul. Acest conținut nu este făcut în acest moment foarte vizibil, astfel încât nu ajunge atât de mult la acele persoane care sunt interesate poate de tarot, care sunt interesate de citiri și de subiectele pe care noi le dezvoltăm aici pe canal. Așa că dacă vreți să ajutați canalul să devină mai vizibil, puteți să distribuiți, să împărtășiți cu cei apropiați dacă credeți că mesajele sunt folositoare, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu de fiecare dată când eu postez un nou material. Dragii mei, vă doresc în încheiere să aveți o perioadă liniștită în care să ajungeți ușor la toate acele conștientizări, să ajungeți la adevărul din interiorul vostru și tot ceea ce aveți nevoie să înțelegeți și să conștientizați în această perioadă să vină ușor către voi, pentru că într-adevăr am văzut foarte mult aceste mesaje în etalări de când am început canalul. Iar noi, eu îmi doresc să ne mai revedem încă o dată până la Crăciun, dar dacă nu, pentru că este o perioadă foarte aglomerată, vă doresc sărbători binecuvântate, multă liniște, multă pace în suflet, să vă luați acel moment de respiro și de relaxare de care aveți nevoie în această perioadă, să fiți alături de oamenii pe care îi iubiți și nu de cei toxici, da? Să aveți în preajma voastră doar persoane care aduc într-adevăr un plus pozitiv vieții voastre, da? Și toate dorințele pe care vi le propuneți pentru noul an să se împlinească. Dar eu voi încerca să mai produc materiale și până la sărbători, până la Crăciun, da? Dragii mei, până atunci aveți mare grijă de voi. Eu am fost Alexandra, vă mulțumesc mult că ați fost alături de mine și astăzi și până data viitoare vă doresc lumină.